proporții perfecte și forme proeminente, desenate cu discreție. Aceste caracteristici descriu cel mai bine designul lui Subaru BRZ. Modelul emană un spirit sportiv puritan și ușor, care aduce aceeași filozofie simplă, dar genială, a modelelor japoneze sportive de altă dată, îndrăgite de drifteri și simpli pasionați de performanță sporită, fără excese, fără alură de model fițos. E un model pe care îl dorești și îl simți tangibil, deoarece face parte din aceeași lume ca și tine și împarte aceleași pasiuni ca și tine. S-ar părea, la prima vedere, că designul este absolut identic cu cel al fratelui de platformă, Toyota GT86, dar nu este așa. Este evident că silueta mașinii e identică în ambele cazuri, dar BRZ aduce destul de multe distincții, care îi fortifică propria personalitate și o încadrează în valorile mărcii Subaru. Priza centrală de aer, spre exemplu, apare în frontale de protecție, are o formă trapezoidală îndreptată cu partea scuțită în jos, în timp ce la GT86 această formă este inversată. Farurile de ceață sunt poziționate diferit și au și formă ceva mai tradițională, iar blocurile optice au un conținut total diferit, cu un alt amplasament al elementelor interioare. Subaru BRZ nu mai are nicio obsesie față de cifra 86 sau față de contururi specifice, și are pe aripi inserții mult mai clasice, în același stil de odinioară a mașinilor sportive japoneze. Discreția pare să devină astfel elementul definitoriu în designul exterior al mașinii. Subaru BRZ nu vrea să impresioneze pe nimeni cu chițepușuri inutile, dar în pas cu moda. Pentru că unicul personaj pe care BRZ vrea să-l impresioneze cu adevărat e cel de la volan, care poate înțelege lucrurile dincolo de aparențele de suprafață. Iar întâia pornire a motorului îți dezvăluie o primă pagină din istoria diferită pe care o ascunde Subaru BRZ în esența sa. Vom porni acum motorul. Sub capot avem un motor boxer de 2.0 litri și 200 de cai. Sunetul motorului este extrem de plăcut și se face auzit în habitat. Pentru multe mașini asta ar fi o problemă, însă nu și pentru Subaru BRZ. Conduce intra în 150 metri, apoi intrați în sensul giratoriu. Pentru că aici motorul înseamnă aproape totul. Vom ieși pe un drum public. Vom respecta limitele de viteze, chiar dacă vom accelera ceva mai intens. Pentru că Subaru BRZ aproape că te impune să conduci dinamic. Intrați în sensul giratoriu, apoi luați-o pe a doua, la dreapta. Mașina asta e extrem de plăcută de condus, cu o direcție extrem de informativă. Intersecțiile cu sens giratoriu sunt acea mică locație pe un drum public unde poți să îți amintești că ești la volanul unei mașini cu tracțiune spate, la volanul unui sport coupe adevărat. Aici avem voie să conducem ceva mai rapid. Deja am și atins limita legală de viteză. Transmisia manuală cuplează treptele extrem de precis și ușor. Ascultați sunetul motorului boxer. O plăcere! Deși are declarativ doar 200 de cai putere și 250 Nm, motorul livrează acești cai putere cu atâta pasiune încât se sizez pentru a câta oară că marea plăcere în condus nu se ascunde în cifra cât mai mare a cailor putere, ci în felul în care mașina îi pune pe asfalt. Subaru BRZ îți înfundă spatele în scaun la fiecare apăsare accelerației cu atâta poftă,
încât simți fiecare kilometru în plus prins de mașină cu întreaga ta ființă. La eliberarea bruscă a ambreiajului, se simte forța bruscă mecanică pe puntea spate. Și apropo, avem acolo un diferențial cu alunecare limitată, unul opțional de altfel pentru VRZ. Circuite izolate de traficul public, modelul amplifică întreaga suită de senzații pe care ți le livrează. Pentru că Subaru BRZ e mai mult decât o mașină, e o stare de extaz continuu, pe cât de supremă, pe atât de naturală și firească. Plăcerea sportivă supremă în condus. Senzațiile pe care ți le oferă BRZ sunt cel puțin la fel de valoroase pentru tine, cel care pune accent pe esență și nu pe aparență. E un model incredibil. E o legendă bine născută, care poate fi atinsă și condusă astăzi, spre admirația generațiilor viitoare, care vor fi privind în trecut, admirând vremurile când o astfel de legendă exista printre noi.